Yes. Eu tot nu respect ce fac eu. Mâinile sus. Zgur? Так, Bugs Bunny a spus că ăștia bătrâni, e că așa claxonăm. Așa. Vârstnici, copii, dar restul ia ca moș, nu ducem în băltac așa. Op. Все. Mai departe liber. Ei, las, chiar să vadă pe TikTok ăștia care deodată nu s-au dat într-o parte. Așa că puteți să scrieți dacă un comentariu că eu am fost Fratișca, mâinile sus. Mâinile sus, așa. Eu tot nu respect ce fac eu. Și o sănătate, dar am spus că el tot nu respect ce-și faci, dacă какого хрена dar faci. Sau el a zis nu respectă noi ce-și facem. Ce pai claxonăm? Dar pe 400, dacă ei n-ar să facă bardac, noi doar n-ar să claxonăm, corect? E pe drum. E așa să prinde, parcă am aruncat ceva în drăză. Și n-ați vă dați într-o parte, da? O, maladeț. Molocina. Dacă și-i zebră. Acasă este totuși zebră, da? Ia zi, nu scris ceva Bugs Bunny. Так, пацаны, ăștia nu era zebră, как бы. Uitați. Chiar trebuie așa să signalizezi? Pe noi ne amendează dacă stăm pe... Și trebuie să faci signalul ăsta, blядь. Nu, altfel n-ar să meargă, altfel toți merg pe drumul ăsta.